Autoritățile locale s-au pregătit deja să le vină în ajutor persoanelor fără un acoperiș deasupra capului. Iarna este poate cel mai dificil anotimp pentru oamenii străzii. Pentru a putea depăși sezonul rece, autoritățile au pregătit și anul acesta pentru ei un adăpost la liceul de la Halânga. Vremea ne ajută, încă nu am adus oamenii fără adăpost pentru că vremea este de partea noastră în acest punct de vedere, dar totul este pregătit. Da, adăpostul este, după cum se vede și filmează dumnealor, este foarte pregătit, adică dumneavoastră ați trimis de la primărie, de-au adus lenjerii noi, totul este curat, noi îi așteptăm. Autoritățile severine ne vor asigura și în această iarnă un adăpost oamenilor străzii în zilele și nopțile geroase. Adăpostul va funcționa pe toată perioada iernii și va dispune de 16 locuri. În cazul în care va fi nevoie, acestea vor fi suplimentate. Adăpostul pentru persoanele fără adăpost este pregătit. La acest moment este foarte cald afară, avem temperaturi de 10, chiar peste 10 grade și nu se impune ca oamenii fără adăpost să fie aduși aici pe timpul iernii. Dar ceea ce este important este că avem 12 locuri pregătite în prima fază. În caz de nevoie, în cazul în care sunt mai mulți oameni care ar avea nevoie să fie aduse aici, numărul se poate suplimenta până la 20 de paturi. Este clar că, ca și în anii precedenți, noi suntem pregătiți din toate punctele de vedere. Cu toate că legea prevede ca astfel de centre să funcționeze doar pe perioada când temperaturile sunt cu minus, adăpostul va fi deschis pe toată perioada iernii pentru toți cei care nu au un acoperiș deasupra capului. Pe lângă spațiul de odihnă încălzit, oamenii străzii vor beneficia și de 3 mese pe zi. Pe perioada cu temperaturii scăzute, oamenii străzii sunt aduși aici de salvare, de pompieri sau de poliția locală. Noi îi așteptăm indiferent de oră și indiferent că e noaptea sau că este ziua, îi cazăm în aceste dormitoare unde au tot ce le trebuie. Zilnic primăria le trimite mâncare și mâncare caldă și hrană rece. Și îi întreabă, cheamă și salvarea dacă este nevoie. S-au mai întâmplat cazuri când unii dintre ei au anumite boli și se simt rău peste noapte, se cheamă salvarea. La fel ca în iarna trecută, polițiștii locali vor veghea la păstrarea unui climat de ordine în adăpost și se vor ocupa de identificarea persoanelor care trăiesc pe străzile Severinului. Viceprimarul municipiului Daniel Cărjan face un apel către toți cetățenii pentru a sesiza autoritățile în cazul în care descoperă persoane fără adăpost.